Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi mă voi juca Minecraft și pe mine mă cheamă Ginny130, n-am mai găsit alt nume. Și astăzi ne vom juca pe survival. Am creat eu o mapă. Mai am mape o grămadă, dar unele sunt pe creativ și nu vreau să mai așa. Poate sunt importante și mai bine le las. Așa, am ajuns pe mapă, după cum vedeți. Intrăm în ca să facem lemn. Pe telefon, pentru că n-am știut cum. Și ne-am dat seama acum de pe această aplicație, dar nu am uitat cum se cheamă. Așa, am filmat 3 minute. Un aer. Hai să băgăm
fine, haideți să luăm toate astea, vom pleca pe apă. Puțin cam foame. Am filmat 8 minute, dar nu vine să cred. Pentru că se scurgea de repede timpul. Bine, filmulețul ăsta e... Așa, hai, noi o să ne facem casă mult mai departe de spawnerul nostru. Și nu o să ne dăm deloc pe creativ. Pentru că o să... Vreau să-mi pun numele Survival, dar am zis că las. Uite, acolo? Uite, vedeți acolo? Vedeți? Da, uite. Da, nu o să mai meargă să filmez, cred, presupun. Pentru că ține mai minute maxim. Și... dacă îi continui eu video, dacă se oprește filmulețul, o să fac partea a doua. Pentru că dacă normal nu mă opresc aici, continuu, nu renunț. Dar o să dau pe stop ca să o să ajung